March 1878, Bulgaria restored its statehood after decades of struggle and sacrifice. This date reminds us that freedom is not only a historical achievement, but a lasting responsibility to strengthen democratic institutions, uphold the rule of law, and contribute to peace and stability in our region. Republica Moldova merge astăzi pe același drum și faptul că avem alături prieteni precum Bulgaria, care au trecut deja prin acest proces, ne dă încredere că alegerea noastră este una corectă și că acest parcurs merită fiecare efort. Чеда на една древна земя, сънародници в Отечеството ни и по всички краища на света. Честит 3 март!